Dragi antreprenori, numele meu este Ionel Popa, sunt expert accesare fondului în cadrul firmei de consultanță SC Duplicom Group SRL. Aș vrea să supun atenției dumneavoastră un alt program din cele cu finanțare nerambursabilă de la statul român, de tip ajutor de stat. Este vorba despre programul național multianual pentru înființarea și dezvoltarea întreprinderilor mici și mijlocii în mediul rural. Precizez că în acest moment sunt supuse consultărilor publice procedura de implementare a schemei de ajutor de minimis și grila de punctaj pentru evaluarea și selecția proiectelor. Bugetul alocat schemei de minimis pentru anul 2016 este 25.900.000 de lei. Prin implementarea programului se estimează acordarea de ajutor de minimis unui număr de minimum 207 de beneficiari. Pot beneficia de ajutor financiar nerambursabil în cadrul programului operatorii economici tip SRL sau SRL-D, societăți cooperative, dar și PFA-urile, întreprinderile individuale, întreprinderile familiare, care au cel mult 5 ani de la înregistrare la Registrul Comerțului la data deschiderii aplicației electronice de înscriere a planului de afaceri. O altă condiție este aceea că își propun să reinvestească anual minim 30% din profit pe o perioadă de 3 ani, începând cu anul următor după primirea alocației financiare nerambursabile și își propun să angajeze până la depunerea de conturi minimum un salariat. De asemenea, au sediu social și punctele de lucru, după caz, în mediul rural, sunt înregistrate la Oficiul Registrului Comerțului și își desfășoară activitatea pe teritoriul României, nu sunt în stare de dizolvare, reorganizare judiciară, lichidare, insolvență, faliment, executare silită, închidere operațională sau suspendare temporară a activității. Programul finanțează o gamă largă de activități, excepție făcând acvacultura, cele ce țin de producția agricolă și de procesarea produselor agricole, jocuri de noroc, intermedieri financiare și asigurări, etc. Prin program, beneficiarii eligibili primesc o valoare a ajutorului financiar nerambursabil de maxim 90% din valoarea totală a cheltuielilor eligibile efectuate. De asemenea, și la acest program, TVA-ul este cheltuială neeligibilă. Valoarea maximă a ajutorului financiar nerambursabil nu poate depăși suma de 125.000 lei pentru fiecare beneficiar. Prin program se pot achiziționa echipamente IT, echipamente tehnologice de tip mijloace ficție și obiecte de inventar, active necorporale, mobilier, birotică, autoutilitare, site de prezentare, dar și spații de lucru, spații de producție și spații pentru prestări, servicii și comerț, cursuri de instruire, etc. Consultanța pentru întocmirea documentației în vederea obținerii finanțării în cadrul prezentului program și implementarea proiectului este de maxim 4% din valoarea eligibilă la decont a proiectului, mai puțin consultanță. Înscrierea în program, solicitarea acordului de principii pentru finanțare și completarea planului de investiții în vederea obținerii finanțării se fac online. Firma noastră vă poate sprijini la elaborarea documentației, postarea acesteia pe site, implementarea proiectului și în acest scop ne puteți contacta la unul din telefoanele 0753 342 654 sau 0761 130 399. De asemenea, puteți folosi adresa noastră de e-mail duplicomgroup@yahoo.com. Probabil că sunt și alte aspecte de lămurit. Aici am dorit doar să vă stârnim interesul. Dacă doriți lămuriri, puteți face acest lucru printr-o solicitare trimisă pe e-mail la adresa precizată anterior. Nu ratați oportunitățile de finanțare a afacerilor dumneavoastră. Eu vă doresc mult succes.